Ne aflăm în centrul orașului București, la Piața Unirii, pentru a vedea cum Dâmbovița intră în aceste țevi care o conduc apa pe sub planșeu Unirii. Suntem exact în centrul orașului, se vede acolo magazinul Unirea. A venit și un camion de pompieri care facă gălăgie lângă hanul lui Manuc. Și suntem în centrul orașului. Copacii miros frumos, atei, probabil, dar mirosul copacilor nu este suficient, pentru că în centrul orașului București avem făcuți de oameni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 rahați pe aici. E plin de rahați în centrul orașului București. Oameni buni, suntem în centrul orașului. Admirăm planșeul Unirii din punct de vedere tehnic, cum a fost el construit, cum a fost gândit, dar în același timp în centrul orașului e plin de căcați de om. Apropo, nu sunt de animale, aceștia sunt de oameni. Mare grijă pe unde călcați în centrul orașului București, că e groasă rău de tot.